Numele meu este Mihaela Muciu și sunt inspector la Casa de Pensii și Ajutoare a Bisericii Evanghelice CA din România. Sunt căsătorită, mama a 2 copii și recunoscătoare să fac parte din această comunitate în care mi se oferă ocazia de a participa la acțiunea Calendar de Advent. Activitatea desfășurată în cadrul acestei instituții constă în consilierea solicitanților cu privire la drepturile de asigurări sociale, stabilirea și acordarea drepturilor de pensie cuvenite, a altor ajutoare suplimentare, precum și diverse alte activități din domeniul asigurărilor sociale, naționale și comunitare, cu respectarea prevederilor legale în vigoare. Anul 2020, afectat de pandemia cu coronavirus, s-a simțit și în activitatea noastră, dar a fost și o provocare pentru noi de a ne adapta la noile condiții de lucru și de a găsi soluții folosind diferite mijloace pentru a rezolva cât mai eficient problemele existente, întrucât asigurații casei de pensii din sistem propriu de asigurări sociale sunt o categorie de persoane mai vulnerabile. În această perioadă am încercat pe cât posibil să empatizăm mai mult și mai ales să ne încurajăm reciproc cu sfaturi și urări de bine. De asemenea, rugăciunea făcută zilnic, așa cum ne îndeamnă toți înaintașii noștri, rămâne vie în conștiința noastră și de mare folos. Tată iubitor, ajută-ne ca de Crăciun să ne reamintim de nașterea lui Isus și să spunem și altora, cu ajutorul colindelor, să vorbim despre bucuria păstorilor, despre închinarea celor 3 înțelepți, de Sfintele Sărbători să ne deschidem inima pentru speranță, bucurie și lumină. Să fim mai buni și să privim înainte cu încredere, știind că dacă avem credință, drumul din fața noastră va fi presărat cu împliniri. Amin. Vă urez sărbători binecuvântate!